Pe la din laterală? Ai pus o chestie în spate acolo. Ăla e transmițătorul. Ok, e liber în jur? Da. Acknowledge receipt of information echo and advise aircraft type on first contact. This is Liverpool information echo. Time 19:20 hours. Runway in use 09. PILS is out of service. PNDB Lima Papa Lima is out of service. Transition level, flight level 55. Ground movement is closed. All departing aircraft contact Liverpool Tower on 126.355. M-am speriat că a început ăla să vorbească. Am uitat să zic că trebuie să iau vremea. Oricum o să ne dea 2 minute pauză sau ceva până pleacă la, deci de-aia nu mă grăbesc. Că vrea să... Păi nu, că oricum e doar o pistă, adică el pleacă primul. Și din cauza la turbulențele care se fac de la aripi, trebuie să stai să curețe și atunci cam 2 minute așa. Delta, also ready for departure. Ce-ai zis? Trebuie să vorbești mai tare, că nu te aud, te întrerupi. Era lumina roșie și după aia s-a făcut verde când ți-a zis că poți să pleci. Da, n-ai voie să treci de lumina aia roșie, că e mai rău ca și cum ai trece pe roșu la semafor. Aia să pleci? Da. Să stai pe pistă fără să te miști, mă simt de parcă aș fi cu mașina pe autostradă. Da, ești sitting duck. Golf Charlie Foxtrot, surface wind 010, 9 knots, runway 09, clear for takeoff. Runway 09 and clear for takeoff, Golf Charlie Foxtrot. Gata?
Doamne ajută! Hai. Aia roșie. Ăla e un turn de ceva, pentru că e un obstacol foarte mare, trebuie iluminat. Da, e ciudat că e în mijlocul nicăierului. Da, e lângă un munte chiar. Da. E numai bun. E bun, că vezi și muntele. Păi nu-l vezi. Am semnal. Încă. Asta ajunge mai la țară. Bă, ăștia la poză, nu știu dacă se vede, dar... Nu știu dacă nici nu cred. Ce om avea, om avea. Se pare că e un teren de ruibii. Era acolo lângă aripul. Aha. Ziua e foarte ușor de știut să ajungi la punctul ăsta Kirby, că sunt două turnuri gemene. Sau alt reper foarte simplu, ca să știi că ești într-o direcție de Blackpool, vezi că sunt în față două turnuri roșii. Către alea, cred că trebuie să microfonul mai aproape, că nu te aud. Către alea știi că ești în zona asta. De aici, de pe hartă. Acum auzi mai bine? Da. Dacă scoli, mă pot zăli. Știu. Nu e la atât de rău pe cât mă aștept. Pe cât mă așteptam. Dar te trage stânga-dreapta și mai ai prins o prindere de fiecare dată. E fain, e fain.
Mai leagă așa un pic de nani. Păi mai zboară-mă tu. Nu să vezi cum zboară. Ei, ieșim din zona asta de Liverpool și mai urcăm oricum. Dar deocamdată sunt restricțională doar până în 2000. Dar undeva aici ar trebui să fie turnurile alea, că aici e parcul ăla industrial. La fel mă simt ca când am trecut. Când am trecut prima oară cu trenul, cu mașina. Că mi-era frică de mă căcam pe mine, acum când mă duc și mă zgâlțină, mă leagănă, adorm instant. Și mă corectez și eu cât pot înainte, dar sunt momente pe care nu le pot nicio controla perfect. Nu-i problemă. Îmi dau seama dacă ți-i prea tare, dar n-am vorbit în viața mea. Așa tare rău. Dacă te auzi și cu urechile tale pe lângă căști, atunci da, chiar țipi. Ok. Sau dacă te auzi pe camera aia. Alea cu lumini de acolo din depărtare din apă, dacă nu mă înșel, sunt de-alea, oil rigs. Au engleză așa ceva. Da, e plin. Asta și turbine de-alea de aer, eoliene. Cei drept e mult mai pe jos. Nu cred că și țara asta e ok, dacă stai în oraș aglomerat, nu știu. Cred că mi-ar plăcea să stau la țară aici. Dar se poate. Ca orice țară are și avantaje și dezavantaje. Da. E, aia cu iarba vecinului mai verde ceva. Noaptea e fain că se văd luminile, dar pe și ziua e mai fain. Adică că e fain, că e mai fain. Noaptea e mai liniștit, vezi mai bine traficul. Totuși ziua ai mai multe de văzut. Ajungem la 3000, o să schimb și frecvența? Frecvențe diferite până... Nu, păi schimb cu Blackpool-ul. Ah, ok. Că oricum intrăm teoretic în zona lor, ei știu mai bine ce e în zona lor și e mai de ajutor. Plus că când ajungi aproape de Lancaster, cam pierzi, ești cam la limită cu Liverpool-ul. Și atunci să fii în contact, nu? Cred că îți dai seama că se vede puțica aia de la Blackpool, turnul. Parcă ce zic. E rost din fier cu luminițe, n-ai cum să-l ratezi. Deci colțul ăla de acolo e Blackpool-ul. Da. Mă rog, teoretic e shoreline-ul, că colțul e altceva. A fost o singură dată și... acum 7 ani. E drăguț. Așa, din când în când. Ploua. Nu mai mult. Când m-am dus ploua, am intrat într-un bar, am băut un ceai și am plecat înapoi. Da, dacă ai noroc de vreme, poți să te și plimbi prin jur, nu e rău. Da. Sau alea care le vezi mai mari, alea sigur sunt oil rigs sau vase. Pot fi oricare. Pic mai mici, dar nu se văd, ar fi turbine.
Hai să te trec ceva și am uitat. Vin direcții radio report. Codul ăla 0450. Ce? Deci cu ăla apare tu în principiu pe radar. Și deci asta e cutia care de fapt te pune pe radar. Ok. Ca să fii cu informații, nu doar o reflexie metalică. Și în principiu, cel puțin în UK, cam fiecare stație are propriul cod. Și mai sunt și alte coduri specifice în funcție de ce faci, de activități. Și de exemplu, Liverpool BFR are 5050, Blackpool 0450 și atunci ei când interoghează, dacă e ceva pe radar nu le place și interoghează, ei știu ce stație să sune ca să intre în contact cu tine. Am înțeles. Dacă e într-o urgență, codul care se pune internațional standard 7700, dacă ți-a picat radio 7600, dacă e hijack 7500, dacă nu ești în contact cu nimeni, dar zbor vizual, pui 7000. Sunt și anumite aerodromuri care nu au un cod al lor. Și atunci, în cazul ăla, poți să rămâi cu 7000. Ăștia de la Manchester erau acolo lângă Trafford. Pe ei, că ei tot făceau airspace infringements și așa, și se cam chinuiau să-i găsească și tot îi sunau la ghici. Și atunci le-au dat la un moment dat un cod lor, ca să, odată ce ți-ai pasat toată informația, ei îți dau codul ăla și atunci e mai ușor să identifici cu cine ești în contact. De exemplu, dacă faci approach-uri pe instrumente sau zbor pe instrumente, Blackpool îți dă 0451 și cam la fel și Liverpool-ul. Sau nu știu, îți dă un cod al tău, numărătoarea aia crește. Aici, fix în fața noastră, nu prea se vede, dar unde vezi niște punctulețe roșii, aia e pista de la un aeroport militar. De la alea două. Aici, nu, sunt niște punctulețe roșii, fix acolo. Fix aici. Da, gata. Aia e limita la pista de la Wharton. Unde sunt turnurile roșii, acolo era tot așa ceva, a fost o bază militară. Nu știu dacă a fost și aerodrom, nu mai știu minte. Am uitat după stele, raportez că nu se văd deloc. Băi, nu, că pare că se cam... e cam nor. Și oricum... e și reflexia de la lumină în nor. De exemplu, noi acum ne deplasăm foarte încet în față, că avem vânt din față, mergem doar cu 78 față de 94, cât de fapt citește tubulețul. Unde se vede acolo, între lumini, aproape de țărm, o dungă neagră, acolo e aeroportul. De la Blackpool. Ar trebui să fie mai iluminat. Când o să fim în dreptul lui, ar trebui să vadă. Dar o fi și din cauza că se folosește pista aia, atunci luminile sunt în direcția aia orientate și atunci teoretic în partea asta trebuie să vezi doar roșu, în sensul de n-ai voie. Se văd acolo, am dat 4 luminițe albe, mă rog, acum îți văd 2, se mai adună. Dacă nu mă înșel, alea sunt chestiile care îți indică nu, n-are cum să fie alea. Nu mă uit la altele. Dar la trebuie să vadă niște luminițe care îți indică înălțimea, dacă sunt pornite, și îți arată, ideal e 2 roșii, 2 albe.
Dacă sunt prea multe albe, ești prea sus, dacă sunt prea multe roșii, ești prea jos. Uite, acum se vede pista, începe să se vadă. Mi se pare mie sau suntem din norișor? Hai, sunt niște firicele de norișori. Nu e atât de speriat cum eram la început. Vezi că mai sunt niște rafale de nori, mai treci așa, puțin prin ele. Cel mai bine se vede când se reflectă lumina aia albă laterală. Și acum mergem, deci linia aia albă continuă, de se vede încolo, luminată, aia e M6-le. Acum mergem spre el. Mergeți să vedem cum stă traficul. Ce, numai americanii cu elicopterul cu infotrafic? Ai putea să te angajezi la mare, să cari din alea cu emite Natline pe plajă. Da, trebuie să-mi iau licența comercială pentru aia. Să tractez bannere, îți trebuie licență comercială. Dar da, poate fi un job. E un tip care face de-astea, că tot îl aud când zboară mai jos pe lângă mine pe acolo. Sau uneori când au mai fost și meciuri. Nu, cred că salariul e destul de bunicel, adică totuși trebuie să ai licență de așa. Păi în cazul ăla nu știu sincer eu cât de plătesc. Adică tu ca instructor pe oră nu e foarte mult. E cred că, zic un estimat 25. Dar majoritatea din câte știu au salariu fix. Da, îți plătiți cu salariu fix și atunci nu simți neapărat plata aia pe oră, așa rău. Asta e M55 de duce la Blackpool. Pare foarte aglomerat. Da. Nu știu ce alt sightseeing să-ți dau la ora asta. Stele. Ce? Ai văzut? Se văd mai bine decât de sus. Ah, da. No, I delivered. Yay! Îmi place la nebunie să mă las stele. Odată când am fost la o cabană la Vrig și era evident în mijlocul pustietății, băi, vedeai tot. Da, două locuri am văzut stele foarte faine. Odată pe un deal între Onești și Bacău la un festival, eram în mijlocul aerului. Odată veneam de la mare și am oprit efectiv într-un câmp. Păi da, că aici ne mai fiind niște nori deasupra noastră care se... Bine, mai sunt, dar nu sunt așa mulți. Se vede mai bine. Pentru elicoptere e diferită licența? Stagiile sunt la fel, dar nu sunt foarte multe chestii comune, adică câteva principii sunt. Poți să, cum îi zice, să-ți egalizezi ca ore, nu știu, maxim 6 sau ceva în genul, 10% maxim. Ca examene poți să echivalezi mai multe, că sunt cel puțin la astea, cum am eu acum, PPL-ul. Poți, cred că mai mult de jumate să le echivalezi și atunci mai dai doar 4, dacă nu mă înșel, din 9. Alea care sunt specific elicopterului.
Dar sincer, ca experiență cu elicopterul e mult mai mișto. Dar și mult mai scump. Și tu acum faci ore ca să dai pentru următor. Mai am nevoie de... cred că 18 ore. Așa. Asta e marele Black. Cu 2 sau 3 echipe de fotbal și stadioane. A, și turnul ăla colorat e aia care făceau mișto că ziceau că e turn Eiffel. Da. Știu că vreo vreme l-am dat să urcăm în el și parcă țin minte că era 37 de lire urcarea. Și eram, dude, dar oricum te urci cu avionul sau ai fost cu avionul la din euro, adică ai văzut de mai sus. Da, frumos, da. În sud, ca să mergi, nu prea merită pentru că nu-i nimic, e doar beznă. E oricum e o țară plină de câmpuri. Dacă ne-am fost acum 2 săptămâni la... de fapt nu, weekendul trecut la Campbell. Acolo la Worcester era inundație sănătoasă. Aproape că bălteau și casele. Aici, în dreapta, e ceva New Brighton Beach. E drăguță faleza de plimbat așa pe margine. Pe loc. Ryanair-ul intră înainte. Și parcă peste 50 de metri sau de la anumite înălțimi sunt obligați să pună lumini de astea roșii de obstacole. Ca să, na, să poți să-i ferești din aer. Păi e vântul care ne... Oricum trebuie să merg un pic mai în dreapta ca să o evit chestia aia. Deci... e ok. Că eu oricum vezi că eu merg cu vârful în stânga. Vezi, vreau să stau pe partea asta, ca să vezi mai bine orașul din partea asta. El voia să tăiem peste. Deci cam asta e centru, undeva aici se construiește nou stadion. Uite, acolo e nou stadion de la Everton. O progresa bine. Se mai văd ceva luminițe colorate, nu știu ce-o fi și acolo. Și se vede, au și ei o roată. A, și aici e unea, e tunelul, să treci dintr-o parte în altă, parcă, nu? Da, undeva în zona asta e. Bine se vede la ca trafic. La noi o stea.
present heading and descend to altitude 2,500 feet on the QNH 1038. On heading, descending 2,500 on 1038, this mark to 61. You will be an arm. Da, ăsta e centrul orașului, undeva pe acolo e și ceasul ăla. Frumos oraș și Liverpool-ul ăsta, cel puțin din aer. Da, atât. Adică zona asta e drăguță, de asta de centru, dar cam atât, dacă mă întreb pe mine. Alții ori fi de altă părere. Dar na, asta a fost reconstruit modern, că au fost, nu mai știu, 2008 sau ceva. Au fost capitală europeană. Și au primit fonduri. Și au reconstruit după ce a fost distrus în război sau ceva. Top surface wind 0206 knots, runway 09 clear to land. Runway 09 clear to land, go Charlie Foxtrot.
Se putea mai bine. Charlie Foxtrot, vacation Foxtrot, taxi to Kilo, good night. Take it Foxtrot to Kilo, good night. Go Charlie Foxtrot. Mi-a plăcut că ai zis înainte să aterizezi. Da, că mi-am dat seama că n-am aproximat bine înălțimea. Și de-aia. A fost picajul ăla când am rămas practic fără viteză suficientă. N-a fost rău, dar nici domol. Așteptam la mai rău.